Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Să vedem cum se termină anul pentru fiecare dintre noi, fiind pentru fiecare zodie în parte, vreau să zic. Așa că, acum e rândul vostru să vedem care este energia lunii decembrie, ultima lună din an, pentru raci. Hai că poate iese singură energia, să vedem. Ok, a ieșit. Avem iertare. Pentru mine, știți foarte bine, spun de fiecare dată la orice zodie la care iese acest mesaj, eu mereu spun același lucru. Această imagine ne arată ce vrea să însemne cuvântul iertare cu adevărat. Pentru mine iertare nu înseamnă te iert pentru că sunt eu mărinimoasă, pentru că m-ai călcat tu pe cap. Nu. Te iert, nu te iert, mă eliberez de tine. Mă eliberez în toate formele de tine, da? Avem două mâini care eliberează o păsărică, cum îi zic eu, ca să mai și glumim. Până nu eliberăm ceea ce am ținut captiv în noi, nu vom putea să ajungem la adevărata liniște sufletească și la acea împăcare cu ceea ce s-a întâmplat. Da? De aia se numește iertare. Acum fiecare interpretează cuvântul iertare cum vrea. Eu prefer această variantă pentru că este mult mai puțin invazivă în legătură cu emoțiile noastre. Așa că, la capătul cărților avem timp. Pentru unii dintre voi vi se spune că e ca și cum se încheie anul, încheiați socotelile cu tot ceea ce nu ați putut să iertați, cu tot ceea ce, nu știu, ați reținut în zadar, cu tot ceea ce nu ați eliberat din interiorul vostru, fie ele frustrări, fie ele comportamente, fie ele, nu știu, fiecare dintre noi știm ce avem nevoie să eliberăm, da? Insist, nu vreau să rămân la cuvântul iertare, pur și simplu cum este el, nu știu, hai să-l numim așa, descris, da? S-au întors două cărți, le luăm, avem pajul de bâte și avem roata norocului. Hai să mai vedem o carte deocamdată și vedem la ce se referă. Pentru unii dintre voi poate că este vorba e vorba să vă eliberați de ceva din trecutul vostru care, de ceva sau de cineva, pentru unii dintre voi e cineva, dragii mei. Ultimul an aș spune că este cel mai important, ultimul an adică 2025, că acum se încheie 2025 și e ca și cum facem bilanțul anului, da? Roata norocului și 6 de cupe ne arată un soi de repetiție în ceea ce privește anul 2025. Ceva s-a repetat în viața ta, fie că a fost un dute vino cu o anumită persoană. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre pajul de bâte și pajul de cupe, cum spun eu mereu, pentru mine, eu îi văd ca și cum ar fi cam pe aceeași linie, da? Sunt cumva curioși și, nu știu, mai aventurieri, mai deschiși la chestii de genul ăsta. Acum, dacă tu ai avut de-a face cu o persoană jucătoare, cum îi zic eu, sau dacă tu ai fost jucătorul în 2025 în care, nu știu, ai fost dute vino cu cineva, asta este ceea ce ți se spune, să închizi anul 2025 eliberându-te de acea persoană, de acel comportament infantil pe care l-ai avut, de acel comportament, nu știu, aventurier, de exemplu, în cazul, dacă e cazul, dacă nu e pentru toată lumea. Așadar, fă bilanțul anului 2025 în ceea ce te privește, în ceea ce tu ai repetat, comportamente repetitive pe care le-ai avut sau dacă ai fost într-o roată în care te-ai învârtit în legătură cu cineva anume, cu care ai avut o relație sau cu care ai avut o aventură. E foarte ușor de înțeles. Trebuie să te desprinzi de acea persoană în totalitate. E un soi de purificare, atenție, da? Când vorbim despre paji știm, sunt energii de noi începuturi, da? De un nou capitol. Așadar, un soi de
purificare, aș spune, trebuie să faci un ritual de purificare, dacă vrei, în legătură cu acest tipar comportamental sau cu o persoană. Pentru alții dintre voi poate să fie, atenție, mai îmi vine un mesaj aici pentru altcineva, pentru alții dintre voi. E posibil să trebuiască să vă iertați vouă înșivă faptul că nu ați fost mai îndrăzneți, că nu ați fost mai aventurieri, unii dintre voi, că nu ați fost mai curioși, ca și cum ați fost tot timpul, da, de mici copii, ați fost foarte, hai să spunem, adaptativi, dacă vreți, da? Roata în rocului ne poate vorbi de un comportament adaptativ, sus, jos, sus, jos, mă adaptez în funcție de situația sau evenimentele prin care trec. Și pajii au foarte multă putere de adaptare, să spunem, da? În ceea ce privește energia lor, mă refer, da? De aia spun, timpul, îl avem aici în două cărți și cred că se referă foarte mult la anul 2025. Bilanțul anului 2025 în funcție de dacă unii dintre voi trebuie să vă iertați că nu ați fost mai îndrăzneți de acum înainte, învățați să fiți mai îndrăzneți, dragii mei, lăsați copilăriile, pentru că aici e vorba despre cum ni s-a arătat să fim. Acum ești un adult, îmi imaginez, dacă ai peste 18 ani și vezi acest canal, te consideri, da, adult. Dacă ai 18 ani, până 25 de ani, eu aș spune 25-26 de ani, încă nu suntem foarte copți, dar îndrăznește. Iartă-te că nu ai putut să-ți dai sau nu ți-ai dat voie, însă de acum înainte schimbă ceva. Roata norocului e o carte de schimbare. Ai nevoie să faci schimbări în ceea ce privește trecutul tău, cum ai fost tu până acum. Și mai ales evaluează cum ai fost în acest an. Ca să vezi ce comportamente trebuie să ierți la tine, da? De ce comportamente trebuie să te eliberezi și ce trebuie să implementezi, să aduci ceva nou, pentru că schimbarea despre asta vorbește. Wow, 2 de cupe, iată că vorbim despre iubire la voi, da? Foarte interesant la voi la Raci. Și avem, o să pun cărțile un pic mai sus, avem steaua și hai să mai vedem o carte. Steaua ne poate vorbi despre împăcare, despre, nu știu, și ea este o carte de vindecare, de iertare. Conotația e pe acolo, a ceea ce vrea să ne spună aceste mesaje. Avem 2 de spade, ca și cum nu-ți mai refuza anumite lucruri, atenție. Avem asul de bâte la capătul cărților. Unii dintre voi aveți dorința, dragii mei, de a începe un nou ciclu. Dar nu-l veți putea începe atâta timp cât nu vă dați voie. 2 de spade, eu mereu spun, este o carte a încrucișării, da? Pun mâinile pe piept sau zic nu, e un refuz sau o amânare. De ce să-ți refuzi sau să amâni în a începe un nou ciclu, în a ieși dintr-o certă repetiție? De ce să refuzi să te eliberezi de anumite condiționări din trecutul tău? De ce să nu-ți dai voie să trăiești ceea ce tu visezi? Pentru că aici, când vorbim de visare, nu vorbim de visare de aia care e cai vers pe pereți, vorbim despre acea visare, acel ideal pe care ni-l dorim. 2 de cupe este idealul pe care îl căutăm fiecare dintre noi în celălalt, într-o altă persoană. Unii dintre voi aveți nevoie să vă vindecați de o persoană cu care ați avut o conexiune extrem de strânsă, conexiune emoțională, însă care nu v-a dus nicăieri. Și nu pentru că nu ați vrut voi sau nu v-ați dat voi atenție, aici mesajul vine altfel, ci pentru că, doar pentru cei care ați avut o conexiune cu cineva, da? Ci pentru că a fost o aventură care a durat destul de mult timp
dar care nu s-a concretizat în altceva. A fost o, cum zic eu, pe aceeași undă sufletească, da? Ca și cum suntem suflete pereche, a trebuit să trăim ceva împreună, însă a fost doar acel lucru, acea aventură, nu a fost mai mult, nu a fost o chestie de destin, îmi vine să spun, ceva probabil că trebuia să învățați de acolo. Eu cred că un soi de detașare, un soi de a învăța lecția în momentul în care văd că nu duce nicăieri aventura asta, e clar că trebuie să fac ceva. E clar că trebuie să fac niște schimbări. Poate unii dintre voi ați avut această hai să spunem, dacă vreți, continuăm cu pe această linie, ați avut această aventură cu această persoană. Eu nu vreau să cred că au fost 6 ani, însă avem aici cel puțin un an, de la 1 an la 6 ani. Da? Și ați văzut că nu duce nicăieri și ce trebuia să învățați, de fapt, era să vedeți mai devreme sau să luați măsuri mai devreme, să faceți schimbări mai devreme, când ați văzut că a trecut 1 an, că a trecut 2 ani, în cazul în care vorbim despre 6 ani, au trecut 3 ani, nu s-au dat semne că amândoi ne dorim același lucru, că amândoi vrem să mergem mai departe, da? Să evolueze relația noastră. Când s-a ajuns la un blocaj sau, când se ajunge să se împotmolească relația, e momentul să vedem, nu să amânăm și să amânăm și să amânăm până trec 6 ani. Asta e lecția, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi pe care această persoană a fost destinată să vă dea, într-un fel sau altul, să o învățați. Da. E foarte dureros să acceptăm că un suflet pereche nu vine în viața noastră ca să ne facă fericiți. Pur și simplu venim, suntem suflete pereche unul pentru celălalt, da? Când ne găsim între noi, ca să învățăm ceva unul de la celălalt. Dacă nu suntem dispuși să acceptăm că asta este definiția sufletului pereche și nu să mă facă fericită, atunci nu avem ce să povestim mai mult, dragii mei, îmi pare rău. Știu că poate pare rece și dureros pentru unii dintre voi, însă, pentru că dacă tu te-ai adaptat și te-ai readaptat situației respective 6 ani de zile și cum te costă să scoți persoana asta din sufletul tău, te costă foarte mult să ierți faptul că n-a mers mai departe relația sau n-a putut ajunge pentru X motive, fiecare cu motivele lui. Dar acum e ca și cum, ok, fă bilanțul acestor ani, fă bilanțul ultimului an și nu te mai încăpățâna. Eliberează-te de tot ceea ce... de gândurile care ne duc mereu și mereu în același loc. Ne întrebăm de ce a trebuit să se întâmple așa. Nu te mai întreba. Avansează pur și simplu. Ia-o de la capăt, fă-ți, nu știu, deschide-te către viață și așa mai departe. Pentru alții dintre voi, această conotație de iertare are legătură cu cineva din trecutul vostru care se va întoarce în viața voastră. Fie că este vorba despre un copil cu care poate n-ați mai vorbit de 1 an de zile, cel puțin, vine aici cu o conotație de cerere de iertare și împăcare, poate fi. Pentru alții dintre voi nu neapărat că trebuie să fie un copil, poate să fie fostul vostru partener care la un moment dat v-a părăsit pentru altcineva pentru că s-a îndrăgostit, da?
Sau de ce nu? Aici poate să fie invers. Tu să fii cel care să mergi să-și ceri iertare și să, nu știu, să faci anumite promisiuni. Atenție, dacă se fac promisiuni și se cere iertare, trebuie, hai să zicem așa, acceptat, dar nu cu ochii legați sau nu legați la ochi. Pentru că steaua întotdeauna vine cu sinceritate și cu autenticitate și cu intuiție foarte bună. Noi știm foarte bine cine este persoana asta și ce-i poate capul, adică voi în cazul ăsta, da? Știți cine e persoana, ce-i poate capul. O cunoașteți foarte bine. Știți la ce să vă așteptați. Nu, sau celălalt știe ce se aștepte de la tine, ca să ne înțelegem, dacă e invers, da? Nu e vorba de a ierta legat la ochi și gata, ca și cum ștergem totul cu uretele. Este despre a renova anumite lucruri, despre a face schimbări în cazul în care acceptăm sau suntem acceptați, sunt acceptate scuzele de rigoare sau acceptăm scuzele celuilalt și ne împăcăm, alegem să ne împăcăm. Nu alegeți să vă împăcați și să nu se rezolve, pentru că steaua e o carte de adevăr, după cum am zis, de sinceritate, dar și de rezolvare a anumitor probleme. Nu se poate rezolva nimic, da? De soluții, e o carte de soluții. Nu se poate rezolva nimic dacă ne încăpățânăm să iertăm pur și simplu, doar ca să avem persoana respectivă în viața noastră sau să nu clarificăm cu adevărat lucrurile, da? Să nu scoatem tot adevărul pe masă. Ca renovarea sau renoirea sau noul ciclu să fie unul curat, sincer și pur. De-aia spun, aici se pot, variantele sunt multiple, dar pentru unii dintre voi e vorba de o împăcare, pentru alții dintre voi pentru a vă ierta pe voi, pentru alții dintre voi pentru a vă elibera de cineva, pentru alții dintre voi pentru a învăța o lecție, pentru alții dintre voi multe alte variante, da? Cam asta este. E un soi de bilanț luna decembrie. Reascultați ce am spus până acum, pentru că poate vă regăsiți în mult mai multe opțiuni pe care le-am dat. Cam asta e, dragii mei. Timpul tic-tac, tic-tac trece, nu se întoarce înapoi. Roata norocului este o carte de mișcare, da? Este o energie care nu stă pe loc și aici este vorba despre timpul trece. Nu-l vei recupera oricât de mult te vei încăpățâna să crezi. Pentru că steaua poate să însemne și credință. Dacă eu cred cu tărie că singura persoană din viața mea a fost această persoană pe care eu o consider sufletul meu pereche, refuz sau amân, nu-mi dau voie să trăiesc alte experiențe cu alte persoane care pot fi sufletul meu pereche. Cam asta e ideea, da. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte interesantă uitarea voastră. Cea mai interesantă până acum. Vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!